Prima dată în viața noastră pe o croazieră. Testul ăsta se numește să nu fii mai prost decât oamenii de pe Titanic. Prețuri, că știu că aia vă interesează. Câte minute credeți că rezistă în partida de poker? Mâncare foarte bună, că totuși e o companie italiană. Nu poți să numești alea piscine, pentru că sunt două piscine de, nu știu, 5 pe 3. Deci noi nu călătorim cu taxi, cu autobusul privat. Asta este autobusul nostru privat care ne duce. Oamenii de aventură din acest vlog e nevastă mea care n-am de ales, trebuie să o iau cu mine, soacră mea și socru. No, deci țineți minte că puteți să ajungeți aici la terminalul de plecări și cu autobusul vă costă 1,50 € dacă urcați din Bari, bineînțeles. Uite cum vine vaporul nostru. Cam asta e la check-in treaba. No, gata. 3 ore mai târziu am terminat și cu check-in-ul. Acum facem securitatea și urcăm. Bună! Noi suntem Caprăpădiții, Răzvan și Brighi și astăzi suntem pe croazieră. Prima dată în viața noastră pe o croazieră. Che fai in ballo sta cosa? Che bellissimo! Ma sincer, arată chiar frumos până acum. Eu am fost sceptic, că pare un vas vechi, no, 2010. Vasul se numește Costa Deliciosa. Deliziosa. No, lăsăm fix prima impresie. Știu să deschid ușa. Ce frig e. Prima impresie e că e frig. Dar chiar mare. Chiar e frumos. Hai, așa aici avem așa o chestie cu oglindă, cu nu știu ce. Patul, o canapea. Avem balcon. De unde o să vedem valurile. Acum suntem în port, da? Super. Hai să vedem. Așa, simplu. Chiar spațioasă. Mai spațioasă decât ne așteptam. Aici Dulapuri, prosoapele de aleas de pool. Da. Aici îl umplu eu imediat cu rochii. Niște becuri. Ok? Și baia. Stai să... Nu știu cum se aprinde becul. Acum. Baie cu chiuvetă rozulie. Asta zici că e la rulotă, baia. Simți așa, zici că ești în rulotă. Păi nu. Aici e un duș care se trage perdeluța. E fain, chiar fain. Deși ne-ai zis că o să dureze mult până ne vin bagajele, ne-au venit bagajele în 20 de minute după ce am ajuns în cameră. Super tare! Testul ăsta se numește să nu fii mai prost decât oamenii de pe Titanic. Ei nu vor să repete experiența. Așa că am terminat testul, acum ne ducem în cameră. Am trecut cu brio. Și explorăm pe aici. Vă dau câteva detalii tehnice. Vasul acesta din linia Costa este cel mai mic vas al lor. Pe acest vas încap maxim 2800 de pasageri. Din ce am înțeles, my God, ce puțin. pe lângă ăștia 2800 de pasageri, am înțeles că mai sunt 800 de oameni care se ocupă de noi. Dar când spun cel mai mic din linia lor de vase, vreau doar să vă imaginați că acest vas este mai mare decât Titanicul cu 30 de metri ca și lungime. O să urmeze aici turul vasului. Vasul este structurat de la etajul 1, unde avem noi acces, până la etajul 11, decul 11. Și o să încerc foarte succint să vi le prezint ca să știți cam cât de cât ce găsiți pe vasul ăsta deliciosa. Pe scurt, sunt primele 3 decuri care sunt pentru oameni, după aceea urmează 4, 5, 6, 7, 8 de camere și ulterior urmează 9, 10, 11 din nou de tot felul, restaurante, entertainment și așa mai departe. O să încerc un pic să vi le prezint ca să știți cam un pic cum sunt structurate și cam ce găsiți la ele.
Bună dimineața! Hai să vedeți vasul. Începem de la etajul 2, pentru că la etajul 1 se face urcarea pe vas, practic. Acolo urcăm și pe acolo e doctoria. Un lucru care merge foarte bine la vasul ăsta sunt lifturile. Lifturile avem așa, 4, 3, după aia mai avem 4 în spatele navei, mai avem 4 în fața navei, în total, nu știu, 15 lifturi. Deci n-am avut nicio problemă cu lifturile, maxim atunci când ne urcăm noi pe navă și suntem 1000 de oameni care urcăm în același timp, dar în rest foarte bine și foarte rapide. Bun, în partea din fața navei avem teatru. Teatru unde se întâmplă entertainment-ul de cele mai multe ori în fiecare seară. Deci am învățat o regulă nescrisă pe pielea noastră. Dacă vrei să prinzi loc la show, vii cu jumătate de oră înainte. Deja cu jumătate de oră înainte, sala e aproape plină. În seara asta avem vocea vasului. Și poți să ții o telecomandă în asta să votezi. Hai să vedem pe cine votăm. The winner is Teatru e și la etajul 2 și la etajul 3, da? După avem din nou aici o zonă de bar cu o zonă de ring și cu o zonă în care se joacă cărți și altfel de jocuri. O zonă enormă. Acolo e barul. Unul dintre ele, v-am zis, între 8-9. Ghiciți ce surpriză! Încă un bar aici. Asta e barul de la casino, pentru că aici începe dita mai zona de casino. No, gata, fac cea mai tâmpită idee ever. Mă duc la casino și să mă înscriu la un joc de poker. Un turneu de poker. 30 de euro intrarea. Bă, zic, ce se poate întâmpla la fără că îi pierd? Câte minute credeți că rezist în partida de poker? Am pierdut banii. Dar am ieșit pe locul 5 din 10. Deci, aveți grijă! După aceea mai există aici încă un restaurant de sushi. Ăsta nu este inclus în all inclusiv. Plătești la el. Acum suntem în centrul navei. Ăsta e punctul principal, practic, și aici mai avem, ghiciți ce, încă un bar, barul numărul 3. Barul principal și probabil cel mai spectaculos bar, pentru că aici avem și lifturile de sticlă și, într-adevăr, ai locuri foarte multe unde să stai și să bei. De aici îți procuri tururile. Acolo avem recepția, unde îți spui toate ofurile și ei ți le rezolvă. Avem aici încă un bar. Bă, vă zic sincer, în barul ăsta, în sala asta, nu am fost absolut niciodată. Aici aparent se țin ceva disco? Nu știu, n-am fost. Bun, și ajungem la două restaurante principale. Restaurantul Archipelago, pe care puteam să mergem aici. Este restaurant pe bază de mâncare pe fructe de mare. Foarte frumos înăuntru, dar noi nu suntem așa de mari fani, așa că nu ne-am înscris niciodată la restaurantul acesta. Și lângă este restaurantul pe 2 etaje, restaurantul Albatros. Legat de cină,
Nu știu dacă v-am zis, dar în fiecare seară avem rezervată o masă la un anumit restaurant. Agenția prin care am cumpărat s-a ocupat ca să mâncăm la restaurantul Albatros, se numește, și avem acolo o masă împreună cu părinții lui Brigitte, care mâncăm în fiecare seară. Sunt 2 ture de mâncat, una la 6:30 și una la 9:30. Noi suntem la cea de la 6:30, așa că mergem să mâncăm la à la carte, la restaurantele à la carte, dar în același timp puteți să mergeți la Și la alte buffet. restaurante care e buffet all inclusiv. Mâncare foarte bună, că totuși e o companie italiană. Deci, super mâncarea și la buffet, și la baruri, și la restaurantele à la carte. Foarte bun. Top pe mâncare. Numai mâncăruri frumoase și gustoase. Da, deci pe lângă varianta de a merge la Decu 9 să mâncați la buffet, unde vă alegeți voi ce mâncați, puteți să mergeți la etajul 2, la restaurantul unde noi luăm în fiecare seară cina și să mâncăm à la carte. Deci e fix același mic dejun, numai că să mănânc în altă locație, atât tot că-ți comanzi cafelele și nu ți le faci tu. Bine de știut, puteți mânca în mai multe locuri, dar e mai fain dacă prinzi viul ăsta. Fugim sus la etajul 3, unde again este tot restaurantul Albatros. Și avem aici Vanilla Wine Bar, again un bar, pentru că de ce, nu știu, cred că am ajuns la al 6-lea bar numai pe care vi l-am arătat aici și suntem de-abia la decul 3. Chiar aici lângă avem shop-ul Costa, de unde puteți să vă luați chestii și accesorii Costa și alte hăinării. Aici avem zona de foto, în care o să vă vedeți tot timpul pozele puse aici, dar vă zic sincer, sunt niște poze de o calitate nașpa, așa că noi nu ne-am cumpărat niciuna, am preferat să ne facem noi și asta vă recomand și vouă, nu știu, am înțeles că e vreo 15, am înțeles că e vreo 15 euro poză, eu zic că nu merităm. Și ghiciți ce? Există chiar și o bibliotecă pe vas și nu mă refer la acea cu... Olala. Deci există și altfel de bibliotecă, Mariciule, aici pe vas. Nu numai biblioteci de care îți plac ție. Aici vă puteți să vă cumpărați internet la fața locului, dacă n-ați venit pregătiți. Avem pe partea dreaptă, în prima fază, shop-uri. Și chiar după shop-uri urmează un bar foarte drăguț, barul de înghețată. Și aici avem înghețată, tot felul de dulcegării, chiar ciocolată caldă, înghețata se plătește. Și lângă barul Amarillo există, de ce nu, încă un bar, Piano Bar. De acolo ți iei de băut și aici se fac tot felul de activități. Am cântat și eu la pianul ăla. Ăsta-i Decu 1, 2 și 3. Urmează 4, 5, 6, 7, 8 de camere și mergem la Puntea Nouă. De la Puntea Nouă vă mai arăt ce mai avem. Bun. Și am ajuns la 9. La 9 avem piscina, care acum e goală. Asta e zona de piscină interioară. După cum se vede, îmi cer scuze că vorbesc mai tare, dar muzică și încerc să o acopăr. Legat de piscine, practic nu există. Nu poți să numești alea piscine pentru că sunt două piscine de, nu știu, 5 pe 3, gen, nu știu... Hai că exagerezi un pic. Sunt două piscine foarte micuțe. Acesta este marele minus când vine vorba de zona asta de spa și nu ne place deloc, nici măcar n-am intrat în ele pentru că apa este rece. Am intrat de-abia în jacuzziurile care sunt. Pe marginea piscinei se poate mânca, pentru că există mai în față un loc în care este mâncare aproape toată ziua. Again, lângă piscină mai avem un bar. Aici de obicei sunt cartofi prăjiți, hamburger, hot dog și alte chestii pe care puteți să le serviți la mesele de aici. Fast food, toate incluse.
Bun, și după piscină urmează restaurantul. Și pe o parte și pe alta avem un restaurant. Este restaurantul Buffet, în care se mănâncă în fiecare zi. Nici nu știam că e deschis la ora 6. Totul se face pe baza cardului. Pui cardul acolo, îți face cafeaua. Nu-i șmecher sistemul, dar merge. Aici aveți pizzeria, unde de obicei se face pizza și puteți să o luați contra cost. Noi ne-am comandat 2 pizza. Hai să filmez aici niște pizza, să vadă lumea că suntem pe vas italian și ne-am comandat pizza. Numai să știți că la All Inclusive pizza asta nu e inclusă, deci cumva e la un restaurant separat și vă costă în plus, nu știu, una e vreo 7 euro, alta e vreo 5 euro. Da, miros bine, să vedem dacă sunt chiar ca în Italia, chit că vasul e italian. Bună pizza, chiar bună. Am mâncat și mai bună, dar e bună. Și de la zona de bufet suedez, care poți să mănânci de foarte multe ori pe zi, mergem la încă un bar, la Pupă, în fundul vasului. Avem aici Aperol Spritz barul. Avem aici din nou zona de piscină, again, o piscină foarte mică, aici e și mai rece apa pentru că este descoperită tot timpul piscina. Și lângă piscină, atât în interior cât și afară, există 2 jacuzziuri în care într-adevăr am intrat. Acum sunt acoperite, dar sunt 2 jacuzziuri în care putem zice că am stat câteva ore. Asta e zona de la decul nou în care putem să stăm și să ne bucurăm de view. Asta e activitatea de seară. Toată lumea iese pe punți ca să se uite la apus. Singurul lucru nociv din cadrul ăsta e fumul pe care îl scoatem noi. De la Puntea 9 am urcat la Puntea 10. Avem aici o zonă privată în care trebuie să plătești să stai. Aici iarăși un bar mai mult pentru adolescenți, se numește ceva cu Squeak Game sau ceva de genul, unde se mai adună adolescenții și pot să bea mocktailuri și să se joace aici în zona asta. Aici de obicei este plin de șezlonguri. Toată lumea stă aici pe aceste șezlonguri și se bronzează pe o parte și pe alta. La decul 10 avem partea de sus a piscinei interioare, care again e plină cu șezlonguri. Bun, suntem la Puntea 10, hai să urcăm sus la Puntea 11. Dacă aveți chef de mișcare, la Puntea 11 găsiți pista de alergat. Iarăși tot aici există o zonă cu parc de joacă pentru copii. Bun, și la etajul 11 mai există aici un teren de basket sau de fotbal sau de joacă sau de ce vreți voi să-l folosiți, în care puteți să vă simțiți bine. În afară de asta mai fugim la decul 12, care practic nu e un dec, e doar o zonă în care poți să fii și mai sus și să te bucuri de view. Cam ăsta e vasul. Cel mai mare minus pe care le știu toți care merg cu croazierele este că n-ai voie să ții dron, astfel că cadrele pe care o să le vedeți din dron o să fie furate. Cel mai mare minus,
în zilele în care ești pe mare, se super aglomerează vasul. La masă și la astea nu simți, adică nu e deranjant, nu trebuie să stai la coadă 5 ani ca să-ți iei de mâncare. Dar la partea asta de entertainment, e aiurea. Alt minus, internetul se plătește, nu e gratis. Da, o să ajungem și la partea de costuri. Vi le zic imediat care sunt. Ne scuzați, suntem cam distrați astăzi. Asta pentru că astăzi este... Țara noastră, facem 4 ani de când ne suportăm unul pe altul. Lumea stribesc. Și am zis să ne facem ceva special și ne-am comandat micul dejun în cameră. Prețuri, că știu că aia vă interesează. Croaziera asta ne-a costat 2600 de euro cu cameră cu balcon, am ales, și am mai plătit noi în plus 100 de euro să ne alegem camera de dinainte, pentru că voiam noi să avem o cameră cât mai frumoasă și la un etaj decentuț. Plus all inclusive, adică absolut orice, 3 mese pe zi, baruri, băuturi, totul e inclus în prețul ăsta. Și all inclusiv și pe lângă asta ne-am luat pachetul My Drinks. Puteam să avem pachetul simplu care includea, cred că numai apă și niște sucuri random. My Drinks include cocktailuri, băuturi alcoolice, băuturi non-alcoolice, cafele, sucuri, tot ce ține treaba asta și mai era încă pachetul My Drinks Plus dacă vrei tu finețuri și cocktailuri. Vinuri și tot felul de chestii astea mai fine. Nu suntem fani, ne-am luat My Drinks simplu, ne-a ajuns suficient, am avut tot ce ne-a trebuit oricând, atât tot că... Prea mult. Da, minibarul nu era inclus, dar ce trebuie că te duci pe hall unde ai barul și îți comanzi tot ce vrei și așa mai departe. Bun, asta e la capitolul cazare. Internet, pentru că internetul costă aici. Deci fie te abții de la internet, fie folosești roaming-ul când ajungi în porturi, Dar sau... să nu postezi tu un story cu view-urile astea. Hai, dar cum? Să nu moară dușmanii de ciudă. Glumim! În sensul, e fain să mai ai un internet, mai vorbești cu cei de acasă, cu nepoței, una alta. Stați că vă zic acum cât ne-a costat internetul. Există și acolo foarte multe pachete. Poți să-ți iei și pachetul de WhatsApp, poți să-ți iei pachetul de tot social media-ul, poți să-ți iei pachetul de full. Exact. Și pe mine m-a costat 105 euro pe toată săptămâna internetul full. Da. Adică eu pot să stau și pe laptop, pot să stau, bine, pe un singur device în același timp, deci mă fac switch de pe laptop pe telefon, pot să stau orice, YouTube, Netflix, tot și Brighi și-a luat pachetul social, adică numai de social media Facebook și așa mai departe, Instagram. Pinterest inclus. Da, și asta au costat 63 de euro, deci nu mai costat în plus ceva bănuți. Și pe lângă asta vă mai costă încă 11 euro de persoană pe zi, este ca City Charge-ul pe care l-ai, City Tax-ul pe care l-ai în anumite orașe. Așa că mai plătești pentru fiecare persoană încă 11 euro, deci încă pe zi. Adică asta înseamnă la noi încă 7 vreo... zile, 77 de euro de persoană. Cum zice ea? Deci servicii top. Chiar eu super mulțumită. Cam atât de la mine, predau microfonul. Îți mulțumim foarte mult că te uiți la vlogurile noastre, ne-ar ajuta foarte mult dacă te-ai abonat la canalul nostru, pentru că noi mai călătorim și îți dăm cât de multe informații putem și încercăm să fim cât se poate de obiectivi.